Dacă astăzi te-aș întreba cine ești, ce mi-ai răspunde? Mi-ai spune că ești cine crezi că ești? Mi-ai spune că ești ceea ce gândești? Mi-ai spune că ești ceea ce simți? Și dacă ți-a spune că nu este adevărat? Avem tendința, în permanență, să ne raportăm și să ne descriem ca fiind etichetele pe care le-am primit de-a lungul vieții. Clar, vor fi niște caracteristici pozitive. Vor începe cu eu sunt o persoană sau un om, adică avem tendința să ne generalizăm, să lăsăm unicitatea deoparte și să oferim celui care ne întreabă un răspuns pozitiv, o calitate acceptată social. Avem tendința aceasta. Este inconștientă și spontană, din nevoia de acceptare socială. Sunt puține persoane care se descriu cu niște calități mai puțin acceptate. Spun în mod oarecum ironic sau fac glume pe seama propriei persoane. Vom vedea destul de rar acest lucru, în general la persoanele furioase, care au o revoltă în a fi politicoase față de ceilalți, pentru că nu vor să le ofere ceea ce li se cere. Nu vor să fie politicoase, pentru că în copilărie li s-a cerut în mod urât să fie politicoase și atunci refuză. De asemenea, mai intervine acest mecanism de apărare și pentru a evita dezvăluirea. Nu vreau să dezvălui despre mine lucruri intime. Cine sunt eu cu adevărat, ceilalți trebuie să descopere. Trebuie să se lupte ca să ajungă la intimitatea mea emoțională sau la valoarea mea personală. Dar dincolo de acestea, majoritatea dintre noi, când suntem întrebați cine ești tu, preferăm să dăm niște caracteristici pozitive. Se știe că toată lumea trebuie să fie sociabilă, plăcută, drăguță sau poate pur și simplu pozitivă. Și avem tendința să ne categorisim așa. Dar este oare adevărat? Suntem obișnuiți ca în viața noastră să ni se spună de către ceilalți cum suntem. Pornind de la părinții noștri din copilărie, care ne spun ești un copil bun sau un copil rău, sau ai făcut ceea ce trebuie, sau n-ai făcut bine, sau tot timpul nu faci bine, ne clădim față de noi o proprie imagine, o imagine bazată pe feedback-ul lor. Copilul explorează, face tot felul de lucruri și de asemenea forțează limitele părintelui ca să vadă ce feedback are. Dacă părintele este de încredere, dacă părintele este susținător, dacă îl mai iubește și dacă face prostii. În condițiile în care nu primește un răspuns care să îi satisfacă nevoia de afecțiune și acceptare, la vârstă de adult, acest copil se transformă într-un supraadaptat, adică în permanență valorizează imaginea pe care o au ceilalți despre el. În permanență se va comporta, va gândi, va vorbi, așa cum crede că se așteaptă de la el. Asta facem mai toți. Indiferent ce feedback am primit, în permanență, în cursul vieții noastre, în evoluția noastră, în experiențele de viață pe care le trăim, primim feedback-uri. Sunt oameni care ne plac și oameni care nu ne plac. Sunt oameni care ne laudă și ne susțin și oameni care ne critică. În general vom avea tendința să îi luăm în seamă mai mult pe cei care ne critică. Acest lucru vine din frica de a nu fi acceptat, frica de a nu fi respins, care este inconștientă. Nu facem pentru că ne-am dorit să fim acceptați de toată lumea, ci pentru că, respinși fiind, ne-am simțit alienați, n-am fi adaptați, n-am mai împărtăși, pentru că solitudinea sperie pe toată lumea. Dar este o diferență între solitudine și a fi singur. Cineva îmi spunea zilele trecute, nu avem cum să fim niciodată singuri cu atâția oameni pe planetă. Este foarte adevărat, dar poți să te simți singur și în relația de cuplu, și în familie, și în viața ta de zi cu zi. Te poți simți singur și cu tine și cu ceilalți.
Singurătatea, practic, nu există, pentru că întotdeauna avem pe cineva lângă noi, propria persoană. Singura condiție este să știm cine suntem, să ne dezbrăcăm de prescripții, de etichetele care ni se pun, să nu luăm de bună tot ce ni se spune despre noi. Pentru că te întreb, ești ceea ce se spune despre tine că ești? Asta vrei să fii? Asta alegi să fii? Ești doar ce se spune despre tine? Ceea ce se cunoaște despre tine către ceilalți este ceea ce tu manifesti. Poți să manifesti ceea ce vor ceilalți să vadă și atunci ei vor fi mulțumiți. Poți să manifesti contra a ceea ce toată lumea îți cere să fii și atunci nu va fi nimeni mulțumit, nici tu, nici ceilalți. Dar dincolo de asta, cine ești tu? Pentru că cine ești tu presupune să te vezi și cu bune și cu rele. Presupune să-ți vezi și calitățile, lucrurile pe care le simți, le gândești și le vrei în mod real, în intimitatea ta emoțională și psihică și te descrie conform cine ești sau poți pur și simplu să-ți formezi o imagine despre tine așa cum ai dori să fii, dar nu se potrivește în realitate. De cele mai multe ori cam așa se întâmplă. Ne gândim cine ne-am dorit să fim, încercăm să ne comportăm ca atare, iar de aici apar problemele. Nu trebuie să fii perfect, nu trebuie să fii minunat, nu trebuie nici măcar să fii extraordinar, pentru că nu ai nimic de câștigat din asta. Da, lumea îți va zâmbi, toată lumea va fi politicoasă cu tine, dar invidia, răutatea, lucrurile pe care ceilalți le văd la tine și le doresc și nu le pot obține, vor stârni un val de negativitate împotriva ta. Ca să nu mai vorbesc de presiunea extraordinară pe care tu o pui pe tine ca să fii minunat, ca să fii extraordinar. La ce ți-ar folosi să fii extraordinar? Extraordinar față de cine? Sau extraordinar în raport cu cine și cu ce? Ca să fii minunat și extraordinar însemna să fii perfect. Ce înseamnă perfecțiunea? Și cine stabilește ce este perfect? Sau pentru cine e perfect? Pentru că fiecare om are altă noțiune a perfecțiunii și fiecare om își dorește altceva. Dar care este datoria ta să mulțumești pe toată lumea? Da, ne dorim să fim mai buni în relație cu persoanele apropiate, este altceva. Pentru că în relație cu persoanele apropiate permitem lângă noi acei oameni care ne sunt rezonanți. Nu intrăm într-o relație oricum ar fi și apoi ne străduim să ne schimbăm. Este greșit. Nu intrăm în relație cu o persoană care ne cere să fim altfel, pentru că asta înseamnă că nu ne vede pe noi așa cum suntem. Asta înseamnă că suntem în relație cu altcineva, cineva care a jucat un rol de autoritate, cineva care n-a fost niciodată mulțumit, cineva care tot timpul a cerut mai mult. Vorbesc despre acest lucru acum pentru că este vorba despre perspectiva asupra propriei persoane. Este vorba despre felul în care te vezi, ceea ce îți dorești de la tine. Cine îți dorești să fii? Îți dorești să fii acea persoană care să mulțumească pe ceilalți? Îți dorești să fii acea persoană care obține ceea ce este valoros pentru ceilalți? Dar pentru tine este valoros? Ți se cere să fii minunat, perfect, să ai succes, dar tu vrei asta? La ce îți folosește? Ce te face să-ți dorești acest lucru? Nu este greșit să-ți dorești să ai succes și nu este greșit să-ți dorești să nu ai succes. Totul ține de cine ești tu. Sunt oameni care sunt născuți să fie performanți și sunt oameni care sunt născuți să fie familiști. E adevărat, nu se împacă viața de familie cu performanță în profesie,
pentru că ambele necesită timp și dedicare. Dacă le facem pe amândouă, nu sunt la fel de bune sau la fel de performante, dar pot fi făcute. Totul este despre decizie, despre ce alegi, despre cine alegi să fii. Ca să poți alegi cine îți dorești să fii și să te comporți ca atare și să simți ca atare, este important să fii foarte conștient de cine ești. Trebuie să afli. Iar această căutare de sine înseamnă timp, înseamnă grijă, înseamnă iubire față de tine dincolo de ceea ce spun ceilalți. Când ceilalți te critică, tu să te iubești. Când ceilalți îți spun că trebuie să fii altfel, ție să-ți placă de tine așa cum ești. Să ai curajul să te lupți pentru tine, pentru valorile, pentru principiile tale, pentru dorințele tale. Ceea ce simți este cine ești. Ceea ce gândești poate fi influențat. Este absolut necesar pentru o identitate de sine corectă și satisfăcătoare, totodată productivă, care să te conducă acolo unde vrei să ajungi, ca gândurile și emoțiile să fie în armonie. Atât timp cât gândești ceva și simți altceva, clar nu este imaginea de sine care ar trebui să fie. Imaginea de sine trebuie să fie corectă. Pentru că altfel se produc bolile, altfel se produc nevrozele, altfel se produce dezadaptarea. Nu avem nevoie să fim perfecți într-o lume imperfectă. Nu avem nevoie să fim mai buni decât oamenii răi. Avem nevoie, în schimb, să fim autentici. Asta înseamnă să știu cine sunt, să-mi aprob nevoile, să-mi cunosc nevoile reale. Nu ceea ce mi se spune că am nevoie, nu ceea ce mi se spune că ar trebui să-mi doresc sau ar trebui să fac, ci ceea ce simt că am nevoie. Asta înseamnă iubirea de sine, să-mi ascult nevoile, simțurile, realitatea mea, adevărul meu. Pentru că adevărul meu creează armonia mea și conduce către echilibru. Toată căutarea de sine înseamnă timp. Și este necesar să-ți acorzi timpul ăsta. Este necesar să-ți acorzi timpul să te iubești. După ce înveți să te iubești pe tine, înveți să iubești pe ceilalți. Pentru că va fi o iubire autentică, reală și nu una prescrisă. Nu vei mai căuta articole pe internet despre 5 lucruri pe care trebuie să le faci ca partenerul sau partenera ta să te iubească. Nu vei mai căuta articole de ce se rănesc oamenii unii pe alții. Pentru că au așteptări diferite și pentru că consimt să se ceară altceva decât sunt. De asta vorbim astăzi, despre perspectiva asupra propriei persoane. Este personalizat. Fiecare om are perspectiva lui și este normal să fie așa. Tocmai de aceea este frumos să fim în relații, că sunt relații sociale, că sunt relații de muncă sau sunt relații intime, personale. Este frumos și este interesant, pentru că întotdeauna persoanele de lângă tine, dacă ai curiozitatea să o cunoști și dacă oferi timpul să o cunoști, te poate surprinde cu ceva plăcut, ceva ce-ți dorești. Timpul ești tu, ești ceea ce vrei să vezi la tine, este ceea ce vrei să iubești la tine, este felul în care vezi lumea, viața și oamenii în jurul tău. Este ceea ce alegi să fii tu. Fii timp, pentru că timpul oferă putere, oferă cunoaștere, oferă experiență. Iar acestea sunt valori pe care nu ți le poate lua nimeni. Fii putere și fii în echilibru.